satul Marginea, 50 de kilometri la vest de Suceava, aproape de mănăstirea Sucevița, renumit pentru ceramica neagră pe care nu o mai găsești în altă parte. Ceramica, olăria din Marginea, e din mult strămor, de 100 de ani în urmă, de 3, de 1000, nu mai putem spune de când, dar e de mult. Și eu personal de la tată am învățat, am în prezent 60 de ani de când fac oale, de la 12 ani m-a învățat tata. Argila asta se găsea și la subsol, la uneori la 1 metru, uneori la 50 centimetri, după cum e stratul lăsat de Dumnezeu. Și noi îl scoatem de acolo, îl prelucrăm, îl mesticăm cu malaxorul, cu pres avem și îl facem așa ca cum e aluatul la pâine, așa, fără să aibă impurități, fără să aibă altele, nimic, simplu, poftim? Turiști vin aici? Bine, turiști, în toată ziua, în toată ziua. Astăzi chiar au fost tare mulți, că au fost, cred că, și la mănăstire, la Putna, mănăstirea Sucevița, aici sunt două mănăstiri și noi în ceramică, că suntem turistic, de altfel n-ar fi, ca să spunem, poate așa mare vânzare, dar avem comenzi, că comenzile astea și vestea asta a noastră s-a dus nu în Europa, în toată lumea. Uite, asta a făcut-o un francez. A venit un francez, s-a luat asta și a arătat că poate face oare. Poate, era o lară. De asta a făcut-o. Turiștii care vizitează atelierul de ceramică situat pe șoseaua Marginea Sucevița pot urmări întregul proces de obținere a ceramicii prin mijloace tradiționale, pregătirea lutului, prelucrarea la roata olarului, uscarea, decorarea și arderea ceramicii în cuptoare. Mici bijuterii de lut negru pot fi cumpărate cu 2 euro, prețul crescând apoi în funcție de model și dimensiune.